Salutare, îl am pe lângă mine pe Mimi Sturza. Salutare, Ron. Bun venit, Mimi, și îți doresc o savurare a cafelei, o savurare plăcută. Și aș dori să te întreb cam de când ai început să cânți și la ce instrumente muzicale? E interesant că în familia mea nu am avut tangență cu muzica, absolut deloc, și nici n-am știut dacă am acel spirit artistic sau în general n-am discutat aspectul ăsta în familie. O familie de mama a fost sportivă, a fost campioană balcanică de scrimă și tata în domeniul informaticii, ciberneticii, un inginer care viața noastră n-a avut tangență nici cu arta în general, nici cu muzica, nici cu religia, să zic, o familie normală după standardele societății noastre. Și tangența cu muzica am avut-o după ce am început să practic Sahaja Yoga. Sahaja Yoga am observat că dezvolta această latură extrem de mult sau avea fondatoarea metodei dumneavoastră și Mataji era a ținut întotdeauna să aducă artiști, mari artiști de nivel mondial din multe tipuri de muzică, dar în special din muzica clasică indiană în seminarele care au fost organizate și noi mereu am avut tangență cu acest gen de muzică. În colectivitatea din Oradea, de unde am început să cânt, erau abordate niște melodii care mie îmi sunau fals. Mie, ca necunoscător de muzică, mă deranjau. Și am simțit aproape ca o datorie că trebuie să fac ceva în direcția asta. Și am abordat niște instrumente, sigur, foarte umile și foarte la îndemână. Am început cu o mică tobiță făcută dintr-o ulcea și pusă o piele dintr-un cojoc vechi. Și o improvizație care mi-a dat-o în mână o frumoasă persoană, o doamnă din Oradea care era compozitoare și făcuse conservatorul, preda muzica, cânta la pian, o doamnă foarte drăguță, dânsa a murit acum și dânsa mi-a dat o tobiță și a zis: Mimi, cântă și tu, încearcă să faci ceva. Și am cântat ceva foarte umil și a început să-mi placă mie. Și atunci am luat acasă și am început să dezvolt ritmuri. Ritmuri, sigur, totul era improvizat, totul era... Însă îmi făcea o mare plăcere și găseam ușor să exersez acasă. Stăteam și exersam jumătate de oră pe zi și îmi făcea o mare plăcere. Și apoi, sigur, am început să cânt la chitară. Toate astea, poate cu 17-18 ani în urmă. Și am chiar făcut un mic curs de chitară la, nu știu, cred că se numea de filarmonică sau nu știu, nu era Casa Pionierilor, dar oricum un club de cultură unde se făceau cursuri de muzică și de alte lucruri. Și acolo, sub îndrumarea unui profesor, am făcut câteva luni de chitară clasică.
După care m-am lăsat, am simțit că chitara, sigur, mi-a plăcut chitara. În principal pentru că are și melodie și pot să-i ofer și un anumit ritm. Deci am putea spune două într-unul, cu o chitară poți să dai și ritm, poți să ai și o linie melodică. Și asta este important în muzică, mai ales când nu sunt mai mulți instrumentiști. Și asta mi-a dezvoltat la început pasiunea sau dorința de a merge pe linia asta a muzicii. Sigur că tot ce am făcut ulterior a fost dintr-un hobby, dintr-o pasiune care n-a avut vreun temei sau n-a avut o... n-am urmărit un anume scop, pur și simplu din bucuria de a cânta. Apoi am început să abordez muzica indiană. Am studiat harmonium. Harmonium practic nu este un instrument indian. Este ca un acordeon, doar este altfel structurat pentru cultura indiană. Indienii în general sunt oameni foarte relaxați, care în general le place să stea pe pământ. Și ei stau turcește și dacă la acordeon ai instrumentul cu care cânți și dai din burduf cu ambele mâini în timp ce acționezi clape, la acest armonium cânți cu o mână și cu o mână pompezi aerul. Și bineînțeles stai pe jos. Instrumentul este făcut ca tu să stai pe jos într-o postură cât mai confortabilă. Mi-a plăcut aspectul ăsta și am început să învăț de unul singur, după anumite casete sau așa, diverse melodii din muzica indiană, clasică sau clasică ușoară. Și, sigur, povestea e lungă. Adică am studiat harmonie, am început să studiez instrumentul principal de percuție indiană, tabla. Un instrument foarte, foarte popular astăzi. Este, sigur, odată ce intrăm în lumea vestică, în țări precum America, Anglia, chiar și Franța sau Germania, tabla este un instrument foarte, foarte cunoscut și apreciat. Grație, am putea spune, unor artiști de nume mondial, cum ar fi Zakir Hussain. Zakir Hussain, care este un geniu al percuției în general, care orice instrument de percuție îi dai în mână poate să facă un spectacol, un, cum se spune, one-man show, și care, sigur, a adus acest instrument în atenția publicului sau în atenția iubitorilor de muzică din vest. Și a devenit foarte îndrăgit. Tabla am studiat puțin. Sigur că toate aceste instrumente necesită o dedicare de-a lungul unei vieți. Ca și în muzica vestică, când încep să studiez instrumente precum vioara, dacă nu începe acest instrument de mic, sunt foarte mici șansele să apuci să faci o anumită performanță în artă, în acel domeniu, dacă nu dezvolți de mic, cu un număr de ore pe zi, cu o anumită disciplină interioară, fiind privat de anumite lucruri, adică ca și copil nu te mai bucuri de joaca de afară cu colegii sau de lucruri care se întâmplă unui copil obișnuit, trebuie să stai, să repeți. Sunt anumite sacrificii pe care arta le cere. Și în India, la fel, muzicienii sunt luați de mici. La 3-4 ani, ei sunt introduși și, în general, de către părinți. Este o tradiție care merge din tată în fiu sau din mamă în fiu, în fică, și care dă roade astfel. Eu n-am apucat să studiez în așa măsură. Am făcut-o, sigur, doar pentru că n-am urmărit o anumită performanță sau în scop, doar pentru liniștea mea, pentru plăcerea mea, pentru bucuria de a fi în compania muzicii indiene. După ce am studiat aceste instrumente, harmonium și tabla, am fost în India pentru prima oară în anul 2000, unde sub îndrumarea unui maestru de sitar renumit din zona în care am fost, Pandit Gopal Patak, îl chema, am studiat sitarul timp de 6-7 luni. 7 luni care au fost un vis pentru mine, pentru că am trăit într-un mediu indian pur, într-o zonă unde
timp de 6-7 luni n-am întâlnit un vestic. Am stat la o familie de indieni, am mâncat mâncarea lor, am dormit în modul în care ei dorm uneori, dormeam pe acoperiș, căutând adierea mai răcoroasă din timpul nopții, pentru că acolo era foarte cald. Povestea e destul de lungă, să zic, nu știu exact unde vrei să mă opresc. Așa mă duc. Dar, ce zic, acolo pentru prima oară am înțeles ce înseamnă muzica indiană, pentru că muzica indiană nu înseamnă doar note. La fel cum dacă și spui unui artist din vest, unui muzician profesionist, dacă îi spui că muzica este doar notă, uneori se simte jignit. Pentru că înseamnă un grad de cultură, înseamnă o educație culturală, înseamnă istorie, înseamnă filozofie, dacă vrei, înseamnă mult mai mult decât doar notele, acele note care le aranjez într-un mod melodic pentru a fi plăcute auditoriului. Deci am ajuns chiar și la muzica indiană și la muzica vestică, putem să spunem europeană. Cum ai spus și tu, muzica europeană poate părea mai mult matematică comparativ cu muzica orientală sau mai mult cu muzica indiană. Cam ce alte diferențe ai observat? Că ai studiat și chitară, ai cântat la chitară, ai văzut cum se leagă notele noastre între ele. Și când te-ai dus în India, probabil ți s-a schimbat complet viziunea legat de muzică în general. Cum ai putea compara aceste două lumi sau două universuri? E o întrebare care, cum să zic, răspunsul ar putea fi într-o carte foarte mare. Adică e un subiect vast, diferența, pentru că din nou venim la diferențe culturale, diferențe de viziune, de abordare, de înțelegere, care sunt date de foarte mulți factori, inclusiv poate de climă, da? Clima din India, clima din Europa, clima apoi de tradiții, chiar și de mâncare. Sunt multe lucruri care contribuie la și nu sunt în măsură, aș putea spune că nu sunt deloc avizat la a face anumite remarci referitoare la cele două tipuri de muzică sau la diferențe între ele, ci doar într-o pot să-mi dau niște umile păreri personale despre ceea ce cred eu sau ce am auzit de la alții că ar fi niște diferențe. Cred că în principal muzica indiană a pornit ca o muzică spirituală. Istoria muzicii în general este o muzică, și în vest sigur a existat această muzică care se cânta în biserici, în muzica de orgă și alte tipuri de muzică vestică care erau pentru divinitate, pentru Domnul Iisus Hristos, pentru Fecioara Maria, pentru Dumnezeu, pentru, în funcție de religie. În India, la fel, muzica este considerată, poate mai mult ca în vest, o muzică fundamental religioasă. Religioasă nu în sensul unui ritual, ci ca și scop, aș putea spune. Pentru că nu știu care este exact, n-am identificat scopul muzicii vestice. Dar sigur că este o muzică, cel puțin muzica clasică vestică, este o muzică pe care artiștii vestici le-ar plăcea să spună că este o muzică pentru suflet, o muzică pentru inimă, o muzică care să ridice nivelul conștiinței noastre. Și asta se întâmplă și în muzica din India. Poate ei sunt puțin mai conștienți de acest lucru, sau artiștii din poate 2-3 generații în urmă. Acum sigur că totul este diferit și materialismul a luat o amploare foarte mare. Muzica a fost foarte mult, cred că s-au făcut foarte multe compromisuri pentru că artiștii să poată supraviețui în a-și practica meseria ca artist, și atunci au trebuit mereu să facă pe plac unui anumit tip de public
care le-ar fi asigurat o continuitate în domeniul lor și un trai, sigur, un trai onest. Muzica indiană inițial se practica sau se cânta în temple. Și modul de muzică era numit drupad. Astfel de muzică era, aș putea spune, nu era pentru om obișnuit. Era o muzică elevată, era o muzică care necesita o anumită înzestrare chiar și pentru a asculta-o. Însă cei care reușeau să o asculte și să o înțeleagă aveau mereu o experiență înălțătoare. Versurile folosite în muzica respectivă erau mereu versuri pentru divinitate, pentru un aspect al divinității. Se spune că însăși muzica indiană provine din sunetul primordial Om. Acest sunet Om sau Aum, care se spune este cuvântul care a fost auzit sau care s-a produs în momentul în care s-a format acest univers, această creație. Este o muzică ancestrală, am putea spune, o muzică greu de înțeles pentru mentalitatea unui om din vest. Și cred că de aceea este important să ai experiența învățării acestui gen de muzică în locul ei de proveniență, în India. Și asta am făcut acolo. Sigur că moduri diferite diferențele dintre muzica vestică, muzica indiană, ce aș mai putea spune? Era un profesor de engleză, practic, era un britanic în India și el a fost întrebat această întrebare, care e diferența între cele două tipuri de muzică, de către un reporter indian. Și el a fost foarte drăguț, el altfel nu era un cunoscător de muzică. În India, ceea ce am observat și eu atunci când este o melodie frumoasă, foarte mulți dau din cap așa. Le place, îmi place. Și profesorul, interesant, el a observat aspectul ăsta și a zis că diferența pe care eu am putut să o observ este că la muzica indiană oamenii dau mai mult din cap așa, iar la muzica vestică mai mult din numeri. Care cred că e, sigur, în inocența lui vis-a-vis de tipul de muzică, a fost un răspuns care înseamnă ceva. Înseamnă, e un anumit unghi, o anumită perspectivă. Muzica indiană este o muzică care se bazează mai mult pe calitatea sunetului individual. Pentru că această muzică provine din sunetul primordial Om, se crede că însuși un sunet, abordarea unui sunet individual, poate aduce iluminare. Și scopul muzicii indiene, în general, este considerat a fi iluminarea, adică dobândirea unei stări de grație, unei stări subtile, plină de beatitudine, eliberatoare, unei stări eliberatoare, care este dată de practicarea prin devoțiune, prin sacrificiu a acestei muzici. Și mulți artiști pe care i-am întâlnit în India, cu sinceritate cred în acest lucru și încearcă în abordarea acestei muzici de zi cu zi, prin practica pe care o fac, prin concertele pe care le țin, încearcă ei înșiși, e ca o căutare de sine, dacă vrei, pe care ei o călătorie către divinitate prin intermediul notelor muzicale. Nu știu dacă în muzica vestică acest aspect este atât de mult tratat ca și în India. Asta ar fi o diferență filozofică, să spun așa. Sigur că sunt și diferențe de note. În general, muzica vestică, notele sunt mai fixe, folosesc armonii, multe armonii, ceea ce în India mai puțin. În India se folosesc foarte multe tehnici de gen glissando sau niște folosirea jumătăților de notă, sferturilor de notă, trecerea lină dintre cele două, lucruri care în muzica vestică a fost mai puțin abordat acest aspect.
Cam asta văd eu. Dar, din nou, spun ca un neavizat, ca un om care n-a studiat suficient muzica vestică pentru, chiar pentru a putea înțelege și a mă bucura pe deplin de un concert, recunosc că sunt puține melodii din muzica clasică, vestică, de care mă bucur cu adevărat. Îmi place foarte mult Mozart și l-ascult cu foarte mare plăcere. Sigur, Vivaldi, Tchaikovsky, Bach, sunt câteva arii din câte un astfel de compozitor mare a celor vremuri care îmi plac. Artiștii din ziua de azi sunt mai puțin înțeleși de către urechea mea, pentru că cred că se caută mereu inovații, se caută mereu lucruri noi, lucruri care să fie brevetate, lucruri cu care să poți să-ți faci un nume, un renume mondial, și asta cred că este în defavoarea artei în general. Sigur, asta, și curentul ăsta sau abordarea asta se găsește în toate tipurile de artă, nu în pictură, arta modernă, arta care ochiul nu mai poate înțelege, mintea nu mai poate percepe, dar pentru că este ceva unic în felul lui, devine ceva important. Crearea unui nou tip de muzică, unui nou instrument, unui nou... lucruri care în India n-au pus un mare accent. Ci au pus accentul pe desăvârșirea acelor note sau acelor melodii existente deja, dar a intra în profunzime și a găsi mereu noi și noi subtilități. Am întâlnit acest aspect și în muzica clasică iraniană, de exemplu, persiană. Muzică extrem de frumoasă și care are unele elemente chiar care nu sunt întâlnite în muzica clasică indiană, adică folosirea jumătăților de notă ca note individuale. Adică noi avem diferențele între o notă și cealaltă fiind un semiton, ei folosesc jumătate de semiton. Deci ca o notă în sine, care pentru urechea unui vestic sună ca fals. Spuneam, nu și-a acordat bine instrumentul când vals, dar ei au notele astea identificate, le pot acorda foarte ușor în acele note, e ceva absolut deosebit. Și din nou, muzica clasică sau tradițională iraniană este o muzică în esență spirituală. Sufismul este abordat foarte mult în această muzică. Nu știu dacă am răspuns pe deplin în întrebări, dar din nou, este un subiect foarte vast. Foarte vast și... Mulțumesc mult, Kirt. Cred că ai descris foarte, foarte profund această întrebare, deci... Sigur. Și așa cum am început chiar înainte de a începe să meditez, că de fapt la Sahaja Yoga ne-am cunoscut și tu ai pornit de la Sahaja Yoga și ai ajuns să fii muzician, înainte să practic eu ceva spiritual, cumva în sinele meu aveam o atragere, o atracție către muzica New Age, de exemplu. Cred că acest stil există, deci este New Age, precum cântă Mike Oldfield, Enigma sau Era. Și în anii 90 mi-au plăcut la nebunie. Am crezut că, wow, am găsit o lume nouă, ceva ce mă aparține. Deci cumva m-am regăsit în aceste muzici, însă după ce am început să meditez, cumva... După un anumit timp, cred că este și un schimb de conștiință, un schimb de înțelegere, o aprofundare, cumva așa am observat că acele tipuri sau genuri de muzică, precum este și New Age-ul, cumva țintește sufletul. Deci sufletul individual, care este foarte plăcut, însă, în schimb, muzica clasică indiană, după cum ai zis, se leagă mult mai mult de, nu neapărat de aspectul religios, dar mai mult de divin și de divinitate. Muzica indiană, mai ales când te-am văzut prima dată pe scenă, era în 2000, cred că în 2006 sau 2007, când ați cântat cu Sangeet Lahari la Cluj-Napoca,
Cum am observat că voi, de fapt, cântați pentru spirit și nu numai pentru suflet. Deci, spiritul este cumva mai subtil decât sufletul. Și după ce ai ajuns în India, ai ajuns că ai cântat la tabla, ai cântat la sitar, însă în zilele de azi, când ești pe scenă, cânți la flaut indian, care cred că se numește bansuri. Cum ai ajuns la bansuri și de ce te-ai stabilit la acest instrument muzical? Cred că din agonie. Ca și în cartea lui despre Michelangelo, agonie și extază, cred că fiecare artist are o anumită agonie și o anumită stare lăuntrică superioară, dacă vrei, un anumit extaz pe care îl experimentează prin artă. Însă agonia există și la mine s-a manifestat prin neputința mea de a aborda un instrument precum sitarul. Sitarul este un instrument extrem de frumos, extrem de... și cred că el definește muzica clasică indiană. Adică când cineva se gândește la muzică indiană, zice, sitar. Sigur, și artiști precum Ravi Shankar au avut o mare influență și el cu foarte multă inteligență și înțelegere a mentalității omului vestic s-a apropiat de omul vestic cu acest instrument și el a făcut chiar și concert pentru sitar, lucru care în India nu exista înainte. Concert sau concert cu 100 de sitaruri care se cânte la fel aceleași lucruri sau orchestre și sitar, adică lucruri care au mers foarte bine pentru urechea neformată către muzica indiană a omului din vest. Și el s-a apropiat de am văzut chiar o înregistrare veche de pe un mare stadion din Anglia, din Londra, unde el cânta și erau în acea perioadă erau acești hippie, nu? Care stăteau, erau concerte non-stop și stăteau zi și noapte acolo, dormeau acolo, mâncau acolo. Era foarte practicată, înțelegi? Și ei se bucurau în felul lor de muzica pe care Ravi Shankar o cânta în fața lor, dar sigur că Ravi Shankar aborda niște stiluri care știa că o să-i prindă pe oameni. Adică aborda tehnici, multă viteză, lucruri care l-asemănau mai degrabă cu Jimi Hendrix decât cu spiritul muzicii clasice indiene, autentic. Însă, sigur că el avea tot ce trebuie, adică dacă citești viața acestor oameni, ei exersau câte 10, 12, 15 ore pe zi, adică erau timp de 10 ani, 15 ani, 20 de ani. Deci au avut o viață foarte grea din punctul ăsta de vedere sau au avut o motivație extrem de puternică pentru a face acest exercițiu și pentru a deveni ceea ce ei au devenit. Iar acest sitar, cred că în primul rând ceea ce m-a descurajat a fost postura, poziția. Pentru că în acest sitar, ca să cânți bine la el, nu există multe poziții în care să-l ții. Este un instrument dificil. Are un gât extrem de lung, este nu ca, am putea spune ca o chitară, dar foarte lung, cu un gât lung, cu o cutie de rezonanță formată dintr-un, practic, un tip de dovleac. E uscat, instrumentul e foarte frumos, foarte artistic făcut, foarte mare. Și modalitatea de a-l ține este necesar să ai o anumită mobilitate a picioarelor, să stai într-o anumită poziție, astfel încât să fixezi cutia de rezonanță pe talpa piciorului stâng, care stă într-o poziție. Un lucru care, să zic, m-a închinuit jumătate de ani să cânt la sitar, dar nu era nici muzică, nu era nici plăcere, era doar agonie pură. Și a fost greu pentru mine. Dar sitarul mi-a insuflat această dragoste de a aprofunda, de a merge la rădăcina muzicii indiene, care stă foarte mult în mitologie, dacă vrei.
mitologia indiană, care este dată de cărțile existente numite Purane sau Vedas, sunt pline de povești cu tâlc, tot felul de lucruri profunde care spun despre cât de sublimă este această muzică. Și înțelegerea acestei muzici, acestui tip de muzică, este foarte mult se datorează înțelegerii acestor povești sau acestor lucruri mitologice în India, care sigur că la un moment dat nu sunt adevăruri, dar pentru noi sunt ca și legendele din Olimp, dacă vrei. Legendele din Olimp, cât le consideră ca fiind realitatea. Noi le luăm ca niște legende, niște mituri, niște povești, niște basme, dar care ne dau anumite pilde, ne dau anumită conduită pe care am putea urma-o. Ei, în India este mai mult de atât. Cultura indiană, oamenii din India cred în aceste lucruri ca fiind realitatea. Și astfel putem vedea că muzica indiană și are rădăcina profundă în aceste lucruri, de natură spirituală, am putea spune. Ei, trecând de această agonie, am căutat modul meu de exprimare în muzica indiană. Am încercat cu vocea. Ce experiență! O altă agonie! Pentru că nu știu care... Deci vreau să zic că am întâlnit foarte puțini oameni europeni, americani, de orice nație diferită de India, care să cânte bine muzica indiană cu vocea. Timbru, influxiunile, nu știu ce face mentalitatea, ce face atât de diferit pentru omul din vest să abordeze această muzică, pur și simplu nu ies ornamentele cum trebuie. Chiar dacă studiază oamenii câte 10 ani sau așa, nu iese la fel, nu sună, nu au aceeași melodicitate, există o anumită rigiditate. Pentru mine a fost ceva care înțelegerea am avut-o, poate și din practica și învățarea muzicii indiene prin sitar, am înțeles cum trebuie să sune, dar vocea nu m-a ajutat. Să merg sus, să iau unele note sus, să le țin, să le inflexiunile respective, vocea pur și simplu nu m-a ajutat și m-am chinuit astfel încât m-am rănit. Am probleme cu sinusele, mă durea în spate, lucruri care un profesor de canto le-ar înțelege. Adică și muzica de operă, operetă cântată la noi, are nevoie de o cunoaștere a anatomiei, a modurilor în care corzile vocale acționează, folosirea, tipul de respirație, atenția unde e pusă, rezonanța și așa mai departe. Sunt niște lucruri care, din păcate, în India n-am avut de la cine să le învăț. Pentru că ei nu știu lucrul ăsta. E ceva instinctiv, cred. Adică cu oricine am vorbit, și am vorbit cu mulți muzicieni indieni care au făcut școala respectivă, au făcut echivalentul conservatorului din India, și ei n-au știut să explice cum trebuie să spui, cum să respiri, cum să iei aceste note astfel încât să nu te rănești. Pentru că ei au luat-o instinctiv de la o vârstă foarte fragedă și au învățat-o mea. Ei, am încercat foarte mult în domeniul ăsta și am eșuat și am intrat din nou în agonie. Dar apoi a urmat și extază. A urmat și extazul că am descoperit acest instrument bansuri, care este un instrument fascinant pentru mine. Este, cred că, unul dintre cele mai grele instrumente indiene. Îl consider cel puțin pe picior de egalitate ca dificultate cu sitarul. Poate tocmai pentru că instrumentul în sine are niște limitări. Și pentru a depăși aceste limitări, trebuie să stăpânești foarte bine tehnica. Tehnica, suflu, digitația, diferă foarte mult de flautul vestic. Flautul vestic este are clape. Practic este ca un pian la care, adică notele sunt destul de rigide. Pe când în muzica la bansuri, în acest instrument indian, notele sunt
nu știu cum să explic, că n-am nici terminologia muzicală adecvată, dar trebuie să înțelegi nota. Nu poți doar să apeși o clapă și să-ți iasă nota respectivă. Trebuie să o înțelegi și să o cauți în acea gaură, cum ții degetul, mai ales jumătățile de notă, dar pentru a nimeri exact, pentru a înțelege, apoi ca să ai viteză la acel lucru, apoi să faci inflexiunile, trecerile dintre note, care instrumentul le permite la bansuri, este, îl fac un instrument foarte dificil. Dar după o perioadă de practică și având cunoașterea muzicală asupra cum ar trebui să sune muzica ambiană, să zic că am trecut niște praguri și am ajuns să mă bucur de instrument. Postura era ușoară, poți să stai pe fotoliu, pe canapea, poți să stai pe jos, cum vrei. Ții un flaut care are câteva grame, care e extrem de plăcut, dintr-un material natural, dintr-un bramul, extrem de umil, extrem de fascinant, are un sunet extrem de cald și plăcut și care îți umple sufletul cu lucruri minunate. M-a plăcut foarte mult și continuă să mă fascineze și cred că în viața asta voi rămâne doar un umil elev în înțelegerea acestui instrument. Deci în muzica indiană, mai ales cum ai vorbit despre bansuri, așa simt, adică așa intuiesc, că se leagă mult mai mult de simțuri, adică de a simți muzica, decât de a face pur și simplu tehnic. Pentru că tehnica, că la noi, da, când cânti la chitară, poți să faci pur și simplu tehnic fără să... cumva să-ți iasă matematic, că notele pac-pac-pac așa îs, mai ales muzica progresivă, așa am mai observat că unele formații progresive, mai ales în domeniul rock-ului sau metalului progresiv, ei pun pe o anumită perioadă sau, cum se spune, un sfert de perioadă, pun câte mai multe note. Deci, pe un timp, câte mai multe note să cânteci. Se axează mai mult pe tehnică și pe viteză. În schimb, cum te-am văzut aseară, acolo muzica indiană nu prea este, nu este această alergare a notelor, ci pur și simplu, cumva, prin intuiție, prin creativitate, în fiecare moment, cumva, ca și cum ar fi o muzică de jazz și ești în prezent și cumva transmiți o stare de bine. Pentru că starea ta de prezent cumva se reflectă și în ceilalți și este un dialog. Ai spus foarte bine starea de prezent. Chiar și site-ul vostru fără gânduri, sigur. Cred că 90% din timpul care îl petrec cântând, fie că îl cânt individual acasă sau pe scenă sau oriunde într-un spectacol, am o stare interioară extrem de plăcută, aș putea spune lipsită de gânduri. Este ca și cum mentalul nu mai are un rol de jucat. Pentru că, poate asta, uite, o diferență din nou, revenind la diferență între muzica indiană și muzica vestică. Muzica vestică este mereu cântată cu ajutorul portativului. Este o compoziție care este pusă pe note și care trebuie îndeplinită, dacă vrei, trebuie executată exact după acele notații. Muzica indiană, nimeni nu face acest lucru. Și chiar cine te învață astfel de muzică, în primul rând, îți tai acest suport al portativului. Tocmai pentru a dezvolta propria ta înțelegere, pentru a-ți permite să ai propria ta abordare, prin temperamentul tău, prin intuiția ta, prin creativitatea ta, să-ți permită să te exprimi într-un mod unic și personal. Chiar dacă melodia este aceeași, aceste melodii numite ragasuri în India,
am întâlnit un rag simplu, de exemplu, Yaman, rag Yaman, cântat, sigur, la toate instrumentele posibile și la voce, și fiecare reprezentație este absolut diferită și unică. Atât de mult încât unele reprezentații de la poli opuși am putea spune chiar parcă ar cânta melodii complet diferite. Modul de abordare, modul în care iau notele, sunt unice de la persoană la persoană. Ori în momentul în care ai portativ și ai acea comandă dată de portativ asupra cum ar trebui să iasă nota, cât de mult să ții și așa mai departe, forța cu care să o iei și toate astea, rămâne foarte puțin pentru artist să se manifeste el însuși. Muzica indiană este libertate maximă, aș putea spune. Și chiar un mod de a defini muzica indiană foarte frumos, îi spune libertate în interiorul disciplinei sau disciplină în interiorul libertății. Este ceva în care ai un ocean de libertate. Poți să faci absolut orice crezi și gândești. Și asta cred că e o diferență majoră între cele două. Și îți permite să fii ca o curgere de apă, dacă vrei. Ceea ce e foarte important pentru un artist. Să se manifeste absolut liber, să nu aibă nicio restricție. Restricțiile există. Și asta în India se numesc mariadasuri. Adică niște limite peste care dacă trecem, alterăm sau stricăm armonia acelei melodii. Ori muzica indiană clasică este foarte mult structurată în legătură de perioada din zi, sentimentul pe care trebuie să-l scoți în evidență, anotimpul în care cânți, sunt foarte importante în muzica indiană. În momentul în care ieși din această încadrare care este minimă, dar importantă, tu strici această armonie. Vrând să te exprimi într-un mod poate mai unic, nu faci decât să strici echilibru dat de natura acelei melodii, ca și de anotimpuri. Este ca și cum ar ninge vara, ce să zic. Sunt niște anotimpurile, sunt create la fel după niște reguli. Reguli care le observăm și care există în natură, și dacă există ceva mai organic decât natura, nu cred așa ceva. Nu. Natura este cel mai natural, cel mai spontan, cel mai organic lucru care se petrece totul la timpul lui, dar există totuși niște limite. Nu? Pământul se învârte în axa lui, în jurul soarelui, luna gravitează în jurul pământului. Sunt niște reguli pe care noi le observăm, însă totul se petrece într-un mod atât de armonios încât nici nu știm că există acele limite. Astfel, cred că am putea defini și muzica indiană. Există aceste reguli, aceste mici îngrădiri, dar ele nu împiedică absolut cu nimic manifestarea deplinei libertății în muzică. Da. Mulțumim foarte mult, cred că ai cam povestit foarte frumos și așa pe larg cam ceea ce simt și am simțit cum ai transmis și sper că toată lumea a simțit acest lucru. Și dacă revenim puțin în lumea meditației, noi practicăm Sahaja Yoga, poate alții altceva, însă cred că corpul subtil cu chakrele sunt cam la fel în orice direcție spirituală. Bansuri și sau sitaru sau alte instrumente muzicale din lumea indiană, eu așa știu că corespund anumitor chakre. Bansurii cam unde se axează, pe ce nivel, la ce chakră și pe care o dezvoltă mai mult? Cred că intrăm din nou pe un teren minat, știi? Că înțelegerea noastră legată de acest aspect este minimă. În primul rând, înțelegerea față de ceea ce este în interiorul nostru este foarte mică.
practicând meditația după 20 de ani, încep să simt că prind în mână un pumn de nisip de pe o plajă infinită. Care e cunoașterea? Sigur că e important de a înțelege natura interioară. Este foarte interesant că în meditație și practica meditației tocmai ne spune că aceste adevăruri despre noi înșine nu le putem percepe prin intermediul minții. Și oricât am încercat prin intermediul mentalului să atingem aceste adevăruri, nu facem decât să le banalizăm și sigur să dăm greș în a înțelege despre ceea ce se află în interiorul nostru sau adevărurile eterne, așa mai departe. De aceea meditația este practicată tocmai pentru a fi în starea de prezent, care se spune că ne-ar oferi acest adevăr despre noi înșine sau despre univers, despre divinitate. Centrul la care Bansuri se spune că ar relaționa Bansuri cu un anumit centru este de la nivelul gâtului, care corespunde cu elementul eter, și asta pot să spun că este așa pentru că sunetul circulă prin eter. Vorbele noastre se deplasează prin intermediul eterului și prin intermediul unui instrument ca și internetul poate ajunge în celălalt capăt din lume în câteva secunde. Este un miracol și flautul are această calitate prin vântul care este direcționat către public, de a pătrunde în interior și de a circula în întregul univers. Am avut privilegiul de a cânta, avea un turneu în Franța, cu mai mulți ani în urmă. Și acolo, la programele noastre, aproape la fiecare program, au venit, datorită unei persoane care a făcut invitație, au venit surdomuți, persoane de dizabilitate, care nu auzeau. Percepția lor era extrem de îngustă în domeniul nu doar al muzicii, ci a orice legat de exterior. Sigur, ei comunicau prin semne, însă la sfârșitul concertului, abordând mai multe instrumente, deci am cântat și la flaut, am cântat la armoniu, la tabla, cu mai mulți muzicieni, cu mai mulți artiști împreună, cu toții au spus că n-au simțit percuția, deci acele tobe care tare se aud, n-au simțit. Harmonium, instrumentul de harmonium, vioara sau așa, n-au simțit. E la flaut, cu toții simțeau în interiorul lor ceva petrecându-se. Și am considerat că, sigur, asta este ceva care s-ar putea face cercetare, dacă vrei, în domeniul ăsta, pentru că există muzicoterapie, meloterapie, nu? Cum se spune? Și toate aceste centre energetice care au grijă de organe, au grijă de sănătatea, de echilibru nostru, de starea mentală, de psihoemoțională, pot fi normalizate, acești centri pot fi normalizați și prin ajutorul muzicii. Ori flautul este un instrument care face acest lucru poate mai mult decât alte instrumente. Din cunoașterea pe care o am legată de aceste două aspecte, există foarte puțină cercetare în domeniu. Așa se spune că flautul corespunde acestei zone unui centru numit în sanscrită Vishuddhi și care corespunde cu elementul eter. Însă, în muzica indiană există anumite melodii care toate aceste melodii, indiferent de instrumentul cu care le abordez, corespund unor anumiți centri. Și atunci, abordând o anumită melodie cu flautul,
se poate vindeca zona plexului pelvic, de exemplu, sau plexul aortic, sau, deci cu un singur instrument se poate ajunge la toți acești centri interiori și se poate interveni, dacă vreți, sau normaliza, vindeca parțial acești centri folosind această știință a muzicii corelate cu medicina, dacă vrei așa. Sigur că sitarul se spune că corespunde ultimului centru de la zona, din zona fontanelei. Dar astea, după mine, nu sunt atât de importante. Nici ar fi poate nedrept față de un anumit instrument să spunem că dacă există 7 centri principale, există doar 7 instrumente care corespund. Și dacă vioara n-a intrat în aceste 7, vioara n-are nimic. Deci e puțin absurd să spunem așa. Cred că sunetul în sine are acea transmisie a sunetului. Poate acționa benefic asupra unor centri. La fel cum poate acționa și, să nu spun malefic, dar într-un mod mai puțin benefic asupra organismului. Și vedem anumite tipuri de muzică cum acționează asupra interiorului oamenilor și cum unele tipuri de muzică îi fac pe oameni să aibă depresii, alții au tendință de sinucidere sau alții de ce oare? Pentru că vibrația pe care o transmiți, ceea ce stă în spatele sunetului atunci când îl transmiți, circulă și afectează până la nivel de celulă în interiorul ființelor umane. Asta e un domeniu nou, poate, pentru întreaga umanitate, unde avem foarte multă cercetare de făcut și poate mai mult de a investi bani în a popula Marte. Poate că dacă am investi acei bani și acel efort uman în a încerca să dezvoltăm această cunoaștere asupra puterii sunetului, de unde pornește el în interiorul nostru, unde, cât de mult circulă el, până unde acționează el, impactul lui asupra noastră, modul de acționare. Toate acestea sunt lucruri extrem de importante care ne-ar putea ajuta pe noi, ca societate, ca umanitate, să facem un pas real în cunoașterea de sine. Și cunoașterea de sine, sigur că ce aduce? Lumea este în căutarea fericirii, în căutarea nemuririi, în căutarea sănătății infinite. Lucru imposibil de altfel. Dar un astfel de studiu ar ajuta foarte mult la înțelegerea modului în care am putea să fim sănătoși, să ne menținem sănătoși. Țin minte că în America a fost făcut un studiu cu mulți ani în urmă legat de acțiunea muzicii asupra unor plante. Și au pus o plantă test, sau nu mai știu exact cum e, martor, o plantă martor, și anumite plante, același tip de plante, având aceeași umiditate, aceeași atmosferă, aceeași luminozitate în interior, dar la celelalte se aplica anumite tipuri de muzică, da? Muzică indiană clasică, muzică vestică clasică, Mozart sau alte tipuri, muzică pop, muzică gospel, muzică rock, muzică death metal, muzică orice fel de tip de muzică, da? Ca fiind un experiment științific. Și ei au observat, cercetătorii fiind absolut obiectivi, neavând de-a face cu, nefiind iubitori de muzică indiană, ceea ce au observat că planta a reacționat cel mai bine la muzica clasică indiană. Atât de mult încât creștea mult mai bine, mult mai mult, și chiar tindea să meargă către sursa de sunet, către boxă. La muzică, următoarea muzică a fost muzica clasică vestică, da? O muzică armonioasă. Acolo unde începea muzica să nu mai fie armonioasă, unde nu mai exista armonie în sunete, planta deja simțea lucrul ăsta. La muzica death metal chiar, planta a murit după un timp. N-a supraviețuit. Celulele n-au supraviețuit. N-au rezonat bine cu muzica. N-au rezonat. Neavând poate mentalul nostru, cunoștințele noastre sau înțelegerea ceea, death metal-ului adevărat, care ne place nouă, știi? Dar corpul plantelor, la fel ca și
corpul oamenilor mai mult simte anumite lucruri. Ieșind de la un concert de muzică, muzică clasică, operă, o muzică în care poate este o melodie pentru Fecioara Maria sau o melodie înălțătoare, sufletul omului și nu numai este hrănit. Ești de acolo o altă persoană, cu un nou suflu, cu o nouă energie, cu un entuziasm, cu o viziune, care toate duc la sănătate. Ori acum ceea ce se observă vis-a-vis de sănătate este că trebuie să avem o abordare holistică. Nu putem să observăm doar că plămânul nu funcționează bine și atunci pompăm ceva și o să funcționeze bine. Ci faptul că plămânii au un dezechilibru se datorează unui cumul de factori. Nu numai de natură fizică, că de exemplu ai fumat prea mult sau alte lucruri sau inhalat ceva. Ei sunt în legătură cu starea noastră emoțională, cu starea noastră cu poate factori de stres pe care îi avem. Da? Deci sunt atât de mulți factori care contribuie la sănătatea noastră și muzica cred că într-un mod major are un cuvânt de spus în sănătatea noastră. Tipul de muzică pe care alegem să-l ascultăm poate să influențeze la un moment dat stilul de viață, sănătatea noastră, echilibru în care încercăm cu toții să fim. Experimentăm și dacă experimentarea noastră este sinceră, cu mintea deschisă a unui om de știință, ajungem la niște adevăruri comune. Indiferent că suntem român, că suntem american, că suntem indian, adevărurile sunt comune. Muzica este pentru elevarea conștiinței noastre, pentru o stare de bine, mai mult pentru lauda divinului, poate. Toate aspectele vieții noastre au lucruri în comun și cred că asta face din noi persoane universale care să transcendem anumite diferențe care sunt date de castă, de culoare a pielii, de religie, poftim, de tradiții. Cu toții suntem ființe universale. Și asta pot să spun că este un mare privilegiu pe care l-am avut, faptul că am fost, mi s-a permis de către destin să circul în multe, multe țări. Am stat un an în America, am stat un an în Germania, am stat aproape un an în Anglia, am stat mai bine de un an în India și am observat că oamenii în esență sunt la fel. Lucrurile pe care le prețuim sunt la fel. Diferențele sunt minore și sunt pentru a crea diversitate și frumusețe. Dar dacă devenim rigizi și nu putem să vedem și să ne bucurăm de diversitate datorită unor condiționări, anumitor lucruri cu care am fost crescuți, anumite tipare în care am fost educați, atunci cred că pierdem o mare parte a savurării vieții ca ființă universală. Mie îmi place, de exemplu, să olăresc acum, da? să fac vase din lut. Este un domeniu fascinant pentru mine. Să poți să creezi ceva de mâinile tale, un lucru manual. Sigur că acum începem să ne îndreptăm din nou spre acest domeniu, a lucrurilor făcute cu drag, manual. Dar toată această supra-industrializare, aceste supermarketuri, toate aceste lucruri au dus la o scădere a calității și o vulgarizare, dacă vrei, a tot ceea ce înseamnă produs. Fie că este un produs alimentar, un produs de artă sau un produs pentru uz casnic, nivelul nu mai este același. Și totul a pornit din, cred că, locomia unor oameni de a avea din ce în ce mai mult și de a-i pune jos pe ceilalți, concurența, totul este o concurență pentru a face bani, nu pentru a da calitate, nu pentru a da evoluție, nu pentru a-l bucura pe client, ci pentru a-l fura pe client, poate, de ultimii bănuți din buzunar. A face profit. Muzica nu face excepție, din păcate, ceea ce am văzut eu. Nu vreau din nou să spun despre nimeni nimic, însă este un lucru admis de către lumea muzicii actuale,
asta este ceea ce creează show-ul. Foarte puțini sunt doritori de muzică autentică și foarte puțin, mai puțin, sunt susținătorii. Pentru că artistul trebuie să fie susținut. Dacă nu este susținut financiar, dacă nu este permisă expresia lui, libertatea lui, el nu se poate manifesta. Și trebuie să renunțe sau să lasă această latură artistică într-un colț îndepărtat al vieții lui și să ia un job, nu? Să facă un serviciu în care ocupă majoritatea timpului și toată acea artă, toată acea creație care o are în el rămâne nemanifestată sau manifestată foarte puțin. Dar pentru a dezvolta arta, pentru a desăvârși eu, ai nevoie de exercițiu, ai nevoie de repetiție, ai nevoie de de atât de multe lucruri, să fii mereu în contact cu arta pentru a putea o perfecta. Dacă nu ți se permite asta, și aici cred că oameni precum Michelangelo, chiar dacă au avut agoniile lor, au avut acei sponsori extrem de importanți care i-au permis lui să fie Michelangelo, să fie ceea ce este el azi. O persoană în care întreaga lume o știe pentru operele lui. I s-a permis să creeze acele opere. Sunt artiști, sunt convins că sunt artiști ca Michelangelo în lumea actuală, dar care datorită direcției pe care societatea modernă o are, nu li se permite să se manifeste. Adică cine mai plătește un artist astăzi 4 ani pentru a face o sculptură? Să-l susțină înainte ca sculptura să fie gata, poate, să-i se ofere bani, să-i se fie întreținută familia, așa, pentru ca el să creeze acea operă de artă pe care o are în interior și ar vrea să o manifeste. Sunt foarte puțin. Și în domeniul muzicii, cred că revenim la aceleași lucruri. Și asta este și muzica clasică indiană astăzi. Din păcate, este o competiție din ce în ce mai mare pentru performanță scenică, nu pentru înțelegerea subtilității ei și înțelegerea originii muzicii. Mulțumesc foarte mult pentru atenția voastră. Toate cele bune și poate ne revedem mai încolo. Salut! Salut, salut tuturor celor care se uită pe interviurile lui Aaron, foarte interesante și foarte importante, cred. Foarte importante. Cred că munca pe care o face Aaron și direcția în care este el este importantă, poate, pentru a trezi puțin conștiința noastră la lucrurile cu adevărat importante. Mulțumesc, Aaron! Mulțumesc mult, Imi! Salutare!